din grupul vostru mai început, vostru mai larg, poate să fie și el convins că vrea să facă ceva de genul. Și așa se poate crește. Eu sunt membru în România la grupul Biz Club România, da? Sunt membru la Londra și iau foarte multe puncte în România, în diferite orașe. Am fost, multă lume s-a rugat de mine să mă întrebe din leadership de acolo dacă aș vrea să deschid un punct de lor aici. Și mi-a plăcut ideea, dar trebuie să se testăm prima dată dacă nu este interesat de asta. Deși, cred că putem să vedem un grup al nostru aici, dar să puteți să crește și prima oameni din afară să vină și să plătească diferite cursuri, diferite training-uri. Cum am spus, investiția în tine și oamenii care lucrează pentru tine, dacă au afacere mai mijlocie, este foarte important. Acum, ce înseamnă un business network event? Este un network event, este un loc unde să adună oameni de afaceri sau care vor să-și facă o afacere, să începutul de a porni o afacere. Și își vor întreține, își vor crea relații noi, vor construi o afacere profitabilă, vor învăța de la oameni care au avut succes, vor copia modelul lor, vor auzi idei, vor discuta idei, vor face brainstorming cu diferite idei. Uite, eu am vrut să fac chestia asta, ce părere aveți? Hai să vedeți. Hai să gândim la oportunități, la variante. Hai să gândim la challenge-uri care să nu le putem depăși. Deci, eu cred că este foarte important. Am să dau un exemplu real de viața mea. După ce în 2010-2011 am pierdut garajul de Estul Londrei, am lucrat pentru altcineva prin termen de zile. N-am fost apreciat acolo. Unul dintre șefi, la un moment dat, când început o de sală, deși eu conduceam tot garajul cu 7 rame și 7 mecanici, mi-a întins 5 lire și le-a dat unul în lui. Deci, ca să vezi, a fost o lună proastă ca să facă, dar în momentul ăla am zis că asta de ajuns de aici. Și ăla a fost momentul în care m-am decis să, prin NLP, am studiat NLP dintr-o carte prima dată. Am citit la capul la coadă și am aplicat fiecare tehnică pe mine. Și în momentul în care am văzut că la câteva zile după am început lucrurile să se remedieze în viața mea, m-a surprins. Ce se întâmplă? Oare chiar așa de puternică chestia asta? Mi-am aprofundat cunoștințele de NLP. În 2016 am ajuns practician, în 2014 am început, în 2016 am ajuns practician, și în 2018 am fost master practician. Și am aplicat în toate arele vieții mele, în afaceri, în familie, în
am pierdut pentru că returnul a fost de 5.000 de lei. Deci am dat 45.000, 46.000, să fiu exact, și am scos business 15.000 de lei. Deci o pierdere foarte mare. Da? În fine, din greșeli veți, da? Dacă aș fi luat un expert în Facebook la momentul ăla, și nu erau foarte mulți, în 2016 nu găsea așa mulți, nu aveai număr de telefon la Facebook unde să suni, doar pe e-mail, puteți să propune și puteți să propune că nu răspuns înapoi. Asta a fost experiența mea și atunci mi-am dat seama că este nevoie să devii profesionist sau specialist în domeniul care faci. Contează foarte mult. Bun. Acum, în 2016 mi-am zis al doilea garaj, practice și tehnice de replicare la practicat în capul meu timp de 30 de zile. În următoarea lună eu am deschis business. N-am avut banii, n-am avut locația, aveam un job în care nu simțeam valoros. Da? Și oarecum povestea asta a dus, toată lucrurile s-a dus pe mine să mă împingă să o iau acolo la urmă. Și când am început, cum trebuie, am văzut rezultate. Și de-aia cred că se poate. Da? Pe partea de dezvoltare personală, este important să lucrezi cu tine, este important să-ți oferi timpul necesar. Chiar dacă încep într-o dimineață cu un simplu lucru ca și un spune, Doamne, mulțumesc că m-am trezit la asta, că credeți în Dumnezeu, care cred, care nu, Universul sau energie sau ce credeți, da? Dar e important să-ți faci un plan în cap de dimineață. M-am trezit dimineață, asta vreau să fac, aia și aia. Asta vă spun în experiență. E foarte important să-ți faci un plan exact și specific. Când eu m-am gândat la doilea garaj, am dat 30 de zile, îmi vizualizam în mintea mea exact cum să arate garajul. Să ai ramele cu ore albastre, să fie două rame în față, office-ul cu partea asta la intrare. Și un an mai târziu stăteam în office și mă uitam pe geam din office în workshop și wow, am văzut ramele exact cum era în viziune, exact cum punctul ăla am văzut. Dar ce a fost important? Sunt niște tehnici și de replicare să folosesc niște timeline. De fiecare dată când curam un anumit milestone din timeline-ul respectiv, absorbeam toate informațiile și eram foarte detaliat la ce văd în jurul meu, lumină, mirosul, ce se simte, ce se aude. Și uite așa s-a materializat ceea ce am făcut. În alte domenii se spune manifestare, da? Deci cu ajutorul Dumnezeu am și să rezolv toate lucrurile astea. Credința mea în Dumnezeu mi-a pierdut la un moment dat și m-a regăsit din nou. Și cum? Printr-un prieten care l-am cunoscut în Anglia, care venea din Brazilia. Eu din România, el în Anglia, amândoi în Anglia, el din Brazilia. Și uite, prin el am reușit să mă apropiat de Dumnezeu. Și atunci am reușit să rezolv multe alte lucruri. Cu încrederea mine, am trecut peste multe din blocaje și ridicările care am avut. Și munca care am pus-o cu mine însuși. Aia contează foarte, de acolo pleacă. Bun. Sunt un pic conștient de faptul că avem un timp redus pentru invitatul nostru. Și acum aș vrea să-l invit. Este o mare bucurie să avem aici, pentru noi, pe Ovidiu Andreea Călin. Instructor. Nu se vorbește fără. Da. Am zis. Da. Ovidiu este un instructor de tetatic. A fost și el în trecut. Acum sunt un mare lucru de la el. A vorbit despre lucrurile din oameni și cum îi influențează succesul în afaceri. Despre credințele noastre despre bani și cum pot să le limiteze sau să le libereze. Despre credințele despre colaborări. Și de ce uneori este greu să avem încredere în partea ei. Și foarte important despre blocajele invizibile care ne separă pe noi, oamenii, de bani și oportunități. Mulțumesc și bine. Uitându-mă aici, mi-am dat seama că sunt un loc potrivit. Lucrul ăsta care avem aici pe stema orașului e un simbol al familiei mele. Așa. Îți mulțumesc și bine. Vreau să spun câteva cuvinte despre Ciprian. Ne cunoaștem deja de cât timp? Un an, doi, deja? Așa. Dar vreau să vă spun că este un performer. Unul care face performanță. Este unul dintre oamenii care
ca cunoștințele noastre, ajutând și alte persoane, să-i ajute, să evolueze mai mult. Așa. Eu vreau să vă întreb un lucru. Cine crede că potențialul lui e mai mare decât situația care o are astăzi în viață? Ridicați mâna sus dacă credeți lucrul ăsta despre voi. Sau, așa, cine crede că potențialul lui este mai mare decât situația în care este astăzi în viață? Da? Ok. Câțiva își dau seama. De cele mai multe ori, noi avem potențial, dar dintr-un motiv sau altul, nu reușim să-l aducem la suprafață. Pentru că între noi și reușita noastră sau visele noastre, de multe ori, stau niște sisteme de credințe. Așa, toți suntem credincioși, da? Am învățat să fim credincioși, sau aproape toată lumea. Am învățat să mergem la biserică, ni s-au format niște idei despre religie, lume, mediul conjurător, când? În copilărie. Deci când suntem copii, noi primim informații și noi funcționăm ca niște calculatoare foarte avansate. La momentul ăsta încă nu există calculatoare să fie apropiate de modul în care funcționează oamenii, de capacitatea oamenilor, deși chiar dacă există ChatGPT și alte chestii, nu ajung la nivelul uman. Care este problema noastră ca și oameni și legat de programele astea? Toate programele, în general, care le avem, au un rol, să ne țină în viață. Dar, nu neapărat au grijă să fim și fericiți. Dar noi, sau să fim bogați, sau să ne simțim bine. Dar programele au vrut să ne țină în viață. Dar astăzi noi avem mai multe pretenții. Da? În lumea de astăzi vrem să fim fericiți, vrem să avem mașină, vrem să ne simțim bine, vrem să ne atingem anumite vise pe care le avem. Nu? Aveți vise? Vreți să realizați ceva în viață mai mult decât sunteți astăzi. Au ajuns careva acolo și zice, de aici, nu mai vreau nimic în viață. S-ar putea să fie oameni de ăștia care au ajuns acolo. Dar ce înseamnă asta? Dacă tu ai ajuns în vârf, înseamnă că dacă nu se poate mai sus, doar în jos nu mai rămâne spațiu de deplasare. Dar aș vrea să ne schimbăm cumva ideea asta. Să ne gândim la faptul că există o evoluție ca și o spirală infinită. Și putem să evoluăm în viața asta. De ceea ce mă ocup eu este o tehnică care are legătură cu lumea subtilă. Cu ceea ce nu se vede, nu se simte, nu se miroase. Da? Pentru că sunt gândurile noastre, ceea ce credem noi, credințele noastre, nu le putem vedea, dar ele influențează realitatea pe care noi o trăim. Subconștientul nostru reprezintă 90-95% din mintea noastră. Și partea conștientă, cea cu care credem noi că luăm decizii, reprezintă cam 90%, 95%, conștientul reprezintă 5%, 10%. De aici, din procentul ăsta de 90-10, observăm cu ușurință că subconștientul e super tare în interiorul nostru. Și de fapt, dacă stăm să ne gândim și să observăm, foarte multe lucruri în viața asta le facem într-un mod automat. Le facem fără să ne gândim. Atunci când există oameni care vă supără vreodată, ce se enervează din voi? Nu pot să. Restul vă enervați? Băi, ce tare sunteți aici? Vă impresionați. Așadar, în alte părți, de exemplu, în Maramureș, oamenii se enervează. Ok, de obicei au frați care știu să enerveze, au prieteni care știu să enerveze sau alte cunoștințe. Da? De obicei, cei care te cunosc îți apasă niște butoane care tu le ai la tine. Ca la ăla cu... Este ceva joc cu butonele, unde apași și iese ceva. Așa, și sporești un programel. Ce programel îți iese? De faptul că te enervezi, dar te irită, nu-ți place.
atunci, fiind în specificul acestei povești, noi suntem condiționați și în relații. Suntem condiționați și pe partea de bani, de finanțe, de abundență în viața noastră. Pentru că noi suntem strânși legați de familiile din care provenim. Da? Și noi educația am primit-o în copilărie cea mai mare. Apoi o parte din informații se moștenesc genetic. Chiar dacă nu ne spune cineva ceva, anumite informații deja există în noi. Și, într-un fel, suntem preprogramați. Asta nu e o veste foarte bună, nu? Să știi că ești deja preprogramat, ești predestinat. Ce înseamnă? Ne și scăpăm în ureche, deci nici nu ne place ideea asta. E deranjantă. Da, dar există o veste bună. Noi putem să schimbăm. Putem să, în momentul în care înțelegem faptul că rulăm conform unor convingeri, unor programe pe care le avem din copilărie, de la părinți, din mediul în care noi ne desfășurăm activitatea. În momentul în care ai conștientizat lucrul ăsta, înțelegi că poți să și schimbi ceva. Poți să devii mai bun. Cum ne spunea și ei. Dacă eu m-aș raporta la copilăria mea, poate că nu a fost cea mai fericită, nu a fost cea mai bună, nu a fost cel mai bun om din lumea asta, dar faptul că m-am educat, m-am reantrenat mental, mi-am schimbat anumite programe, mi-au dat o altă șansă în viață. Mi-aduc aminte o poveste de pe vremuri, când erau doi frați, care unul ajunge în pușcărie, celălalt profesor universitar. Și când s-a aflat de chestia asta, au fost niște reporteri care s-au dus să îi întrebe. Și l-au întrebat pe cel de la pușcărie, dar cum de-ai ajuns tu în situația asta să fii în pușcărie? Și el a răspuns, da, pentru că ei erau foarte săraci când au fost copii. Dar ce puteam să fac în viața asta? Ce ne oferea viața asta? Pentru că el nu asta ne-a oferit. Și după ce l-au întrebat și pe celălalt frate, care era profesor universitar, a spus, dar pe ce aș fi putut să fac în viața asta? Pentru că el a avut o privit lumea altfel. Da? Și din modul în care noi învățăm să gândim, din modul în care prietenii ne influențează în mediul în care trăim, de asta e foarte important, sunt foarte importante relațiile. Se spune că oamenii sunt suma acelor 6 sau 7 prieteni cei mai apropiați la lor. Deci, întrebarea care ți-o pui imediat e, care sunt prietenii mei? Așa? Cât de bogați sunt ei? Cât de mari afaceriști sunt ei? Da? Dacă ești în zona asta și ești interesat. Deci este foarte important ca în mediul în care tu trăiești să-ți alegi prietenii cu care îți desfășori activitatea, cu care îți petreci timpul. Pentru că oamenii ăia vei împărți o energie, niște credințe care te vor influența în viața asta. Deci, aș vrea să rețineți lucrul ăsta. Că suntem programați ca și copii, avem niște sisteme de credințe care ni se implementează, dar le putem schimba. Momentul în care le schimbi, e momentul în care începi să vrei să schimbi, e momentul în care îți dai seama că poți să faci mai mult decât ai crezut că poți să faci. În urmă cu mulți ani de zile, am un prieten care era foarte activ, el e profesor de hipnoză și la un moment dat m-a chemat, ce hai să mergem o la Cluj. Eram la Baia Mare pe vremea aia și eu, fără să întreb nimica, foarte disponibil, am zis, hai să mergem. Dar după aia, sâmbătă dimineața, m-am gândit, dar ce facem până la Cluj? Că n-am întrebat la cine nici. Și zic, îi dau telefonul și mă, dar ce facem la Cluj? Păi zice, mare, mă, că bunii încinși. Mi-am lăsat aminte că am văzut la Discovery un documentar despre, nu știu, cărbunii încinși. Păi, dar m-am gândit că asta nu se poate, ea supra oameni, nu știu, undeva prin Polinezia s-a întâmplat să chestia asta. Se zic că nu cred că e posibil. Așa că am dat dragul de o fugă până la farmacie, mi-am luat niște alifie pe profesor și bandaje. Și am plecat la Cluj. Evident, acolo, nu știu, erau vreo 150 de oameni, erau mulți oameni. Deci am fost cel mai gică contra dintre toți de acolo. Cred că l-am enervat la maxim trainerul ăla.
care era și, dacă în sfârșit, cumva am simțit dorința să fiu primul. N-am să mă duc între primii. Chiar primul n-am reușit la momentul ăla, că se face la mea mea mai tare că vrea să meargă primul. Așa. Dar în momentul în care am reușit să mă duc fără să mă ard 6 metri, da, pe cărbunea în 5, mi-am dat seama, am avut așa o conștientizare că pot să depășesc propriile limite. Că mi-am dat seama că în momentul ăla le-am depășit. Am avut o astfel de senzație atunci când am urcat din întâmplare, practic a trăit din țară, ca și înălțime. Și pentru că n-am crezut că pot să urc pe un munte atât de sus. Și în momentul în care am fost acolo, e un moment în care îți dai seama, n-are importanță ce vârstă ai. E un moment în care îți dai seama că tu poți să fii mai mult decât ești. Da? Și noi, acum fiecare are un moment al lui, nu se întâmplă toți deodată, se întâmplă pe lucrul ăsta. Dar atunci când vezi oameni care au avut o situație dificilă și au reușit în viață, începi să te gândești, poate să trebuie să pot și eu. Să trebuie să pot și eu. Și era un moment de iluminare acolo în mintea de încep să aprindă niște LED-uri. Iar legat de partea de conexiune cu oamenii, de colaborare, colaborarea asta e foarte importantă. Noi știm că avem așa un mic păcat ca și români. Da? Știți să poveste cu capra, în loc să colaborăm să creștem mai bine capra, așa sau să avem mai multe capre, să ne dea și la noi un ieduț, la noi în România vrea să îi crape și la vecinul capra cât mai rapid. Și am avut o dificultate, cei care au spus în străinătate, știm chestia asta. Nu sunt cei mai buni colaboratori românii, nu sunt între pregătite cei mai buni. Și de multe ori se întâmplă că ați fost în străinătate. Ați experimentat. Așa, deci știți fenomenul. Probabil că în America sunt mai apropiați românii 3, dar nu știm lucrul ăsta. Așa, cu cât distanța se mărește, e posibil ca faptul că ești din Petroșan și unul din Lupea să te simți că sunteți ca frații. Dar, aici, ce ne interesează pe noi? Ne interesează sistemele de credințe care le avem limitative, care ne limitează, legate de colaborări. Da? Pentru că noi credem că avem o problemă cu colaborările. De asta nu vrem să colaborăm cu alți români. Da? Pentru că nu avem aceeași percepție față de unul care e italian, care e englez. Poate că cu ăștia avem să colabora mai bine. De ce? Pentru că în copilărie e posibil ca părintele tău sau în familie să fie auzit anumite convingeri legate de colaborări. Da? Ai grijă nu te însoții cu oamenii că au gânduri ascunse sau convingeri legate de bani. Ce convingeri avem noi legate de bani aici în România? Săraci tot mai săraci și bogați tot mai bogați. Da? E cunoscută. E cunoscută, că ați auzit-o. Sau, ca să muncești, ca să ai bani, trebuie să muncești din greu. Nu? Și eu sunt convins că lumea e foarte harnică în zonă. În general, oamenii care stau așa în zone muntoase sunt super harnici. Și ea de la mine. Așa. Okay? Și există niște frâne între noi și bogăție, între noi și colaborare, între noi și visele noastre. Da? Pentru că mulți poate că ne dorim să avem o firmă, să avem afaceri, dar ceva ne trage înapoi de fiecare dată. Chiar dacă uneori reușești să salți un pic pragul ăla, să urci o treaptă, două mai sus în viață, dacă tu, în mintea ta, dacă tu nu ți-ai schimbat programele, viața o să te aducă pe treptele inferioare. De fiecare dată se întâmplă lucrul ăsta. Pentru că dacă tu nu ești pregătit, vrei să fii milionar, vrei să fii milionar. Masa, nu o să fii. Din ce cauză? Pentru că nu ești pregătit. Nu ești pregătit mental. Tu, ceea ce te oprești să fii bogat, da? Sunt gândurile tale în primul și în primul rând. Nu bogați să lumii că nu-ți dau și ție.
pentru mine, eu m-am dus într-o zonă mai apropiată de suflet, o zonă mai spirituală, care este de Tahiti, dar vă pot spune că este o mulțime de metode de a schimba convingerile. Important este să vrem, să înțelegem că se poate schimba ceva la noi și să ne dorim. Pentru că nimeni nu te poate schimba în afară de tine. Poate să vină orice guru, orice ninja, orice persoană și nu te poate schimba, pentru că doar tu te poți schimba dacă vrei. Știți povestea că sunt femei care iubesc anumiți bărbați, sau invers, da? Și să gândesc, dacă nu o să o iubesc, o să, așa de mult, o să fie, o să scape de probleme, de băutură, de țică, de nu știu ce. Dar nu se întâmplă lucrul ăsta. Din ce cauză? Pentru că oamenii se schimbă doar dacă ei doresc. Și vreau să vă mai zic încă câteva lucruri. Cum se schimbă convingerea asta? Destul de simplu. Dacă ne ducem în NLP, sunt niște tehnici specifice. Dacă ne ducem în zona de Theta Healing, se fac niște meditații care ajută. Ajungem acolo în zona de accesăm subconștientul individului, a persoanei, da? Mă accesez subconștientul meu, da? Într-o stare Theta. Starea asta Theta e o stare care e apropiată de starea în care dormim și începem să visăm. Da? Creierul funcționează în anumite stări. Deci starea asta în care noi deja suntem apropiați de somn, care implică meditație sau când vă uitați la televizor și mai pică capul, mai pierdeți câte o fază din film, nu? Mi se întâmplă chestiile astea și la voi. Și zici, oare ce-o fi spus ăla? Ok. Deci, deja ești acolo aproape de starea Theta. Da? Și încep să mai visezi. Până lângă filmul care îl vezi, mai încă 3 secvențe din alt film. Da? Care deja ai ajuns în zona de visă. Asta e o zonă în care creierul e foarte permisiv să facă schimbări acolo în interior. Așa, acum nu vă întreb cine vrea să schimbe, că tot ne schimbăm cumva în timp, dar nu neapărat trebuie să facem Theta sau NLP. Dar astea sunt niște modalități mult mai ușoare de a ne schimba, mult mai rapide. Alteori trebuie să experimentezi, să tragi ani de zile. Dar cum e să faci o schimbare mult mai rapid? Vă spun eu, e foarte bine. Da? Și Cipri vă poate confirma că nu și povestim mai devreme, faptul că tu reușești, da, să te schimbi, îți dă o satisfacție. După aia, în timp, oamenii ajung să îi ajute și pe alții. Când ne ajutăm pe alții, avem o altă satisfacție. Ce frumos când poți să ajuți pe cineva. Uneori cu servicii. Da? Pentru că sunt tot felul de lucruri pe care se fac în lumea asta. Nu toți îți coci, nu toți zburu, nu toți știu eu, mecanici, da? Sunt tot felul de afaceri și colaborarea, de fapt, e ceea ce contează. Pentru că se fac legături umane. Și atunci când tu reușești să ajungi în zona de afaceri, reușești să ajuți lumea și pe oameni din jurul tău mai mult decât dacă ești sărac, lipit. Așa, nu știu ce înseamnă exact sărac lipit ăsta, dar cred că îl dă cu scoci. Sau, nu știu, super lucru. Bun. Deci există partea asta subtilă, da? Care nu o vedem, care e legată de convingeri și care, de fapt, ne definește viața mai mult decât credem noi. Bun, asta fiind spuse, eu ce aș mai fi vrut să vă povestesc o foarte scurtă poveste despre o persoană care, după ce s-a pensionat, toată lumea a spus, bă, du-te acasă și bate scoasa. Așa. Tipul ăsta e cel care a creat KFC-ul. Deci, fusese militar și toată lumea spune, el avea un vis. Vreau să fac un restaurant. Vreau să fac un restaurant. Toată lumea, neamurile, familia, zice, tu te îngrijești de nepoți. Dar ăsta nu, am un vis, vreau. Așa. Și omul ăsta, pentru că a insistat să își atingă visul, să și creeze
falimente înainte să reușească prima dată. Uneori, Universul te premiază pentru că ești în sistem. Dar alteori, noi, acum Honda, poate că dacă ar fi știut NLP, nu trebuia să dea 10 falimente. Dacă tu reușești să faci un setting mental, un mindset bun, s-ar putea să reușești mult mai repede. S-ar putea să reușești în prima. Dar trebuie, pentru că asta tu ți-o impui, dacă vrei, să te schimbi, să schimbi anumite lucruri în interiorul tău. Să-ți dai seama că unele lucruri nu merg, nu? Ok. Bun. Și aș veni cu o întrebare. Dacă ar sta să vă gândiți voi astăzi, ce ar trebui să schimbați voi, ce ar fi bine pentru voi să vă schimbați în viață? Care ar fi? Nu trebuie să ne spuneți aici. Dar să vă gândiți voi, ce ar trebui să schimb eu în viața mea ca să fiu mai bine? V-ați gândit la ceva, vă trecurile prin minte. Ok? Și la cei din spatele trecând prin minte. Nu? Ok. Dacă clipiți, înseamnă că e da. Gata, ați fi. Eu vă mulțumesc și vă doresc în continuare un eveniment plăcut. Îți mulțumesc și foarte mult. Mă bucur că am venit aici. Mulțumesc pentru prezență și mulțumesc că ne susțin. Și Cu mare drag. sper să ne revedem aici la Lucreni, probabil într-un număr mai mare. Ok. Așa cum spuneam și e foarte important să începem, pentru că dăm un mesaj în universul ăsta și o să vină și alți oameni la un moment dat. Mulțumesc. Succes! Succes! Vă mulțumesc că mi-ați zâmbit cu 40 de minute. Noi o să plecăm și vă dorim o zi minunată de căpânare, un weekend frumos și până să nu se putea începe. Vă o pauză de quick break, 10-15 minute și după o să mă cer la pasă.